Așteptarea mea a luat sfârșit. Hype-ul lunii este aici pe masă. Este vorba despre OnePlus 7T și OnePlus 7T Pro. Amândouă sunt aici în fața mea. Nu le-am desfăcut, nu le-am desigilat pentru că nu am vrut să vă iau și vouă experiența aceea de unboxing. M-am abținut, credeți-mă că m-am abținut ca să pot să le desfac pe cameră. Mă rog, în teorie le desfac pe cameră, în fața camerei. În schimb, trebuie să apreciez ambalajul ăsta, mi se pare foarte interesant. Adică, bine, îți dai seama, telefonul e atât înăuntru, dar sunt curios să văd de ce este cutia așa mare, ce au putut să pună aici. Și probabil o să fie o experiență de unboxing ca la carte. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. După cum am spus, începem cu 7T, iar aici mi se pare interesant că scrie "This is the OnePlus 7T. It's the culmination of all our design and engineering." Adică până acum nu au fost în top. Cu 7T au ajuns în top și pe plan ingineresc, dar și cu designul și vezi, domne, alte inginerii pe care le mai au pe acolo prin spate. Am zis că am nevoie de cutter, dar nu am nevoie de un cutter. Acesta este Glacier Blue, 8 GB RAM cu 128 de GB spațiu de stocare intern. Ia să vedem cât de satisfăcător se desface această cutie. Haide, ești de aici. Este roșu, peste tot este roșu și înăuntru cutiei. Wow, aici OnePlus este scris cu negru, este în relief. Și asta este un plic imens. Never settle. Scrie. Wow. Aici probabil sunt acele cartonașe și cu invitația. Da, ce drăguț. Stickere. Vai, ce-mi place. Sticker, 3 stickere. Avem și un contact pentru Europa. Ok. Papetărie și cam atât. Deci credeți-mă că nici eu nu m-am uitat la un alt review sau la o altă prezentare pe internet. Așadar este pentru prima oară când deschid această cutie. Da, asta sunt așa de concentrat și mor aici pe interior. Hai să dăm telefonul la o parte. Să vedem ce mai avem aici. Avem un pull tab. Ia. Cât de frumos este prezentată husa. Este o husă transparentă care are punctulețe pe spate, iar marginea este înghețată. Are așa un finisaj frosted. Butoane, văd că la colțuri aici este puțin ridicată, așadar când îl ții pe masă nu atinge telefonul cu ecranul masa. Ok, aici avem cheița pentru SIM, cablul de încărcare evident USB tip C și este cablul roșu, iar aici în final avem un încărcător gigantic, se numește Warp Charge și suportă până la 30 de W. Există laptopuri entry level care nu au încărcătoare de 30 de W. 5V 2A, 5V 6A for Warp Charge 30. Văd că are o folie preaplicată, avem un V-drop notch, grila pentru difuzor și este difuzor și pentru apeluri, dar și pentru muzică, deoarece acest telefon are două difuzoare și avem un semnal stereo. Okay? Aici pe stânga avem butoanele de power și o bandă GSM, smartphone IMEI 1, IMEI 2. Este finisajul acela de sticlă înghețată, se simte atât de bine la mână. Evident, după cum puteți vedea, este un magnet de amprente, 3 camere, Blitz, sigla cu OnePlus. Pe partea dreaptă avem sliderul cu 3 poziții și butonul de power. Partea de sus, Benz GSM, gaura pentru microfonul principal, iar în partea de jos avem grila difuzorului, USB tip C și sertarul. Ia să vedem ce fel de sertar avem. Este un sertăraș micuț, foarte drăguț. Aici, de jur împrejur,
avem și o garnitură de cauciuc, iar aici încape SIM-ul 1 și SIM-ul 2. Evident, nu avem suport pentru card micro SD. Ia să vedem și cum se pune husa pe telefonul acesta. Ia. Da, deci dacă pui husa pe telefonul acesta, devine 100% mai urât. Nu vreau să fiu răutăcios, dar un telefon așa frumos știu că are nevoie de protecție. Să nu scape pe jos sau să nu zgâri. Dar e foarte păcat să folosești o husă pe acest telefon. Ok, îmi place foarte, foarte mult telefonul și sunt destul de entuziasmat, deși nu se vede. Nu mi-a trecut răceala nici acum. Probabil se aude și din vocea mea extraordinar de răgușită. Ei bine, după ce am făcut unboxing și bineînțeles ne-am uitat prin stânga, prin dreapta și v-am spus cât de șmecher este telefonul acesta și cât de bine se simte în mână, hai să vorbim și despre specificații și ceva mai avansat. Pentru început, telefonul cântărește undeva la 190 de grame, deci este destul de greuț și îți dă senzația aia de produs calitativ. Mai departe, mergem către display și display-ul ăsta, Doamne, este atât de frumos, chiar dacă este Full HD. 6,55 inch în diagonală, 402 ppi, iar rezoluția este de 2400 pe 1080 de pixeli. Este protejată cu Gorilla Glass 5 și este compatibil 100% DCI-P3, HDR10 Plus și panou de 90 de Hz, care funcționează și la o luminozitate mai mică decât 50%. Mai departe, mergem către procesor 855 Plus cu Adreno 640, 128 de GB spațiu de stocare intern cu 8 GB RAM. Flash-ul este UFS 3.0, adică un flash rapid plus 90 de Hz plus 8 GB RAM face din acest telefon o rachetă spațială. Hai să ne uităm în teste sintetice și după aia vreau să vorbim puțin despre sistemul de operare. Voi deschide AnTuTu Benchmark, unde am scos un scor destul de bun. Mă rog, foarte bun, nu destul de bun. 476.796 de puncte, iar aici aveți afișate și scorurile la celelalte categorii. Geekbench. Ca de obicei, deschidem, mergem în History, dăm un tap, 787 de puncte în single și 2843 de puncte în multi. Practic este o bestie de telefon. În fine, oricum, testele sintetice sunt doar așa, să-ți faci o părere despre una despre alta. Mai departe, hai să vorbim puțin despre sistemul de operare. Se aseamănă foarte mult cu versiunea stock de Android, însă are câte un tweak pe aici, pe acolo, o chestie mică schimbată care face să fie o experiență cât se poate de fluidă. Uite-te puțin la animația asta de aici. Inclusiv băruța de jos are o animație, un fel de bump așa. Mie mi se pare o atenție la detalii extraordinară. Hai să ne uităm în setări. Uite cât de rapid, uite cât de fluid se mișcă totul. Mai întâi aș vrea să vorbesc despre panoul din partea stângă. Avem Write Memo, Toolbox, Dashboard și Wallet. Practic nici nu-ți trebuie ceva mai mult decât chestiile astea. De asemenea pot să pun widgeturi și îmi place foarte mult pentru că nu mi-aglomerez foarte mult ecranul principal. Și pentru că tot vorbeam de rafinament și alte lucruri care se mai schimbă pe aici, pe acolo, avem un meniu de personalizare unde pot să-mi personific culoarea accentului. Hai să-l facem verde. Îl facem verde. Vreau să fie alb, deși eu îl pusesem pe negru înainte. Hai să vă arăt cum arată pe alb, cam așa arată pe alb. Pot să schimb forma butoanelor din Quick Settings, rotundă, pătrată, teardrop sau un fel de squircle, cum mai găsim pe la alte icon pack-uri. Pot să descarc alte iconițe și să le instalez în launcherul principal. Pot să schimb fontul și fontul acesta este unul dintre fonturile mele preferate, cel de la OnePlus și One UI sau Samsung One, parcă se numește fontul de la Samsung. Sunt preferatele mele în ceea ce privește interfața. Felul în care OnePlus a reușit să atingă nivelul de fluiditate al iOS-ului
îmi place extraordinar de mult și cât timp am butonat eu acest telefon, nu am avut nici măcar cea mai mică sacadare în interfață. Probabil pe aici, pe acolo vor mai fi câteva aplicații care nu se vor deschide instant, însă acest lucru ține de optimizarea aplicației în sine, nu de sistemul de operare. La naiba, cred că e telefonul meu preferat, devine telefonul meu preferat. Mi se pare mult mai rafinat față de 6. Poate este doar o notă personală sau poate este doar un efect placebo. Personal, cred că este mai bun decât acel telefon în ceea ce privește experiența de utilizare. Nu vorbesc neapărat de hardware, pentru că în final și la urma urmei este un fel de overkill pentru orice ai vrea să faci pe acest telefon. Mai departe, hai să vorbim despre camere. 48 de megapixeli f1.6, evident cu stabilizare optică. 12 megapixeli f2.2, telefoto 2x și 16 megapixeli f2.2 ultra-wide. Practic nu este nimic special, dar îmi place combo-ul de wide, ultra-wide și telefoto. Și rezoluțiile și cadrele pe secundă la care filmează această cameră, e bine, nu mi se pare ceva nou, dar mi se pare ceva binevenit. Camera de selfie este de 16 megapixeli f2.0 și este capabilă să filmeze 1080p la 30 de cadre pe secundă și are stabilizare electronică. Hai să ne uităm puțin și în aplicația de cameră, care mai are o schimbare mică pe aici, pe acolo. De exemplu, aici au apărut butoanele pentru wide, ultra-wide și telefoto, modul video, modul portret, nightscape și așa mai departe. Practic este cât se poate de simplistă această aplicație. Pentru a accesa modul Pro, am făcut o scurtătură și îmi place foarte mult acest lucru. Bam! Mod Pro, controale și tot felul de setări. Aici putem salva fotografiile în 48 de megapixeli, în modul RAW. Putem selecta ISO, White Balance, timpul de expunere până la 30 de secunde, focusul, inclusiv focus manual. Iubesc focusul manual. Iar aici trebuie să menționez un lucru. Vibrația este atât de fină, apropiată de cea de la Samsung, de cea de la Apple sau alte telefoane high-end pe care le-am mai văzut în ultima vreme. Ai impresia că ai efectiv un buton și îți dă feedback-ul acela real. Și cumva contribuie la o experiență completă de flagship, pentru că, uite de exemplu Xiaomi Mi 9 sau Mi 9T Pro și ele sunt flagship-uri, însă au preferat să renunțe la anumite detalii pentru a păstra prețul cât se poate de scăzut pentru acel segment de preț. Însă, acest OnePlus, din punctul meu de vedere, este o combinație între Samsung și Apple. Și de ce vorbesc de Samsung și Apple? Ei bine, ce are Apple? Fluiditatea cu care se mișcă sistemul de operare. Atenția la fiecare detaliu, fiecare animație și fiecare micuț element. Băi, un pixel nu vezi ne la locul lui în interfața lui OnePlus. Ce are de la Samsung sau de ce am comparat cu Samsung? Ei bine, pentru că ei inovează. OnePlus, nu știu dacă au inovat neapărat, dar pur și simplu au luat cele mai bune elemente din două lumi, de la doi giganți și l-au combinat într-un telefon nu foarte ieftin, dar un telefon cu care ai o experiență din ambele lumi. Fluiditate și posibilitatea de a face ce vrei tu cu telefonul acesta. Trebuie să fiu cârcotaș și să spun că lipsa mufei jack mă întristează foarte, foarte mult. Aș fi vrut să am jack și atunci ar fi fost telefonul meu preferat all the time. Deci nu cred că aș fi avut alt telefon căruia să-i acord mai multă atenție decât lui OnePlus 7T. Senzorul de amprentă este sub ecran, este un senzor optic și se mișcă destul de repede. Iar acum, ca să mă mișc așa puțin, uite cât de repede merge Face Unlock-ul. Bam! S-a deblocat. Bam! S-a deblocat. Este incredibil de rapid. Nu cred că este incredibil de sigur. De ce? Pentru că nu folosește senzori biometrici, folosește camera de selfie. Ar trebui să ai grijă foarte mare cu acest telefon. De ce? Pentru că la capitolul securitate nu mi se pare extraordinar de mare. Nu se compară nici cu un senzor clasic, un senzor biometric, nu se compară nici cu Face Unlock-ul de la Apple, care are scanare cu infraroșu și așa mai departe. Am vorbit de camere, am vorbit de performanță, am vorbit de tot ce se putea vorbi la acest telefon.
Bineînțeles, la capitolul conectivitate avem BGN, AC, Bluetooth 5.0, USB 3.1, viteze de descărcare și așa mai departe, iar bateria este de 3800 de mAh. Oricum, când ajungi acasă și te culci și îl bagi la încărcat. Chiar dacă nu este o idee foarte bună să ții telefonul la încărcat, chiar sunt curios câți dintre voi nu își lasă telefonul la încărcat peste noapte. La naiba, până și eu fac asta. Până la urmă este un telefon, e o baterie și nu este un capăt de țară. Singurul lucru pe care nu-l fac atunci când vine vorba de a proteja bateria într-un fel sau altul este să-l încarc până la 100% și să-l descarc până la 0%. De obicei îl folosesc până pe la 20-25%, îl bag la încărcat și pe la 90% îl scot de la încărcat. Acum, pe finalul videoclipului, evident, trebuie să mă iau și de OnePlus pentru că au făcut ceva cu acest telefon. Dacă vă uitați pe internet și căutați o dezmembrare a acestui telefon, veți observa că nu era nevoie de acest cerc pe spate. Ca să fiu cârcotaș, atunci când țin telefonul în mână, prea apăs și prea ating lentilele cu degetul. Și bineînțeles o să-mi pun toate amprentele fix pe această sticlă. Asta este doar ca să fiu cârcotaș. Al doilea lucru pentru care sunt cârcotaș este faptul că această folie care vine preinstalată din fabrică te zgârie un pic la deget atunci când vrei să dai swipe din stânga în dreapta sau din dreapta în stânga pentru back sau swipe în sus pentru home screen. N-am nimic cu săracul telefon, este pur și simplu un design, iar părerea mea personală este că OnePlus a reușit să rafineze mult mai mult seria lor de telefoane mobile și nu au 100 de modele și 100 de modele reactualizate și 100 de modele vechi aduse nou și așa mai departe. Chiar și așa, el este mult mai ieftin decât un iPhone. Este o întruchipare perfectă, din punctul meu de vedere, a unui dispozitiv care tinde către Apple. Plus că OnePlus își lansează telefoanele mai ultimii. Samsung-ul prin martie, alții prin vară și tot așa. Chiar dacă OnePlus încă mai lansează actualizări și pentru OnePlus 5 și pentru 5T și așa mai departe, pentru modelele lor mai vechi, au cumva filozofia asta pe care o au și Apple, să suporte telefoanele care sunt ieșite din uz, să le spunem așa. Și apreciez foarte mult chestia asta. Cu ce am rămas din experiența pe care am avut-o cu acest OnePlus a fost cu experiența. Și Apple întotdeauna a vândut experiențe, Samsung și ei s-au mutat pe partea asta baricadei. Atunci când au făcut update la One UI și își vând experiența și bineînțeles OnePlus au început și ei să investească mai mult timp în experiența de utilizare și experiența pe care o ai cu telefonul. Atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uita să-ți dai părerea despre OnePlus în secțiunea de comentarii de mai jos. Nu uita să verifici descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și ne vedem data viitoare.